Ne bucurăm de vinuri și crame în toate anotimpurile, de la înfloritul viei la culesul ei. De aceea te invit să mergem din nou acasă la vin, să devenim turiști, enoturiști, să descoperim cum se transformă via în vin, cine sunt oamenii care fac posibil această transformare și mai ales să ne bucurăm de rezultate. Sunt Sergiu Nedelea, somelierul, iar acesta este sezonul 2 Wine Trips România. Ce să zic, o situație atipică, că invitatul nostru n-a mai venit astăzi. Ora plecat înainte, știa unde trebuie să mergem, că White Trees România ne-a pregătit o surpriză, o să vedeți acolo la cramă ce vinuri bune să avem de degustat. Până la urmă, are rost să rămânem în București, așa că hai la drum. O trecenie, mie, frate. Corcova? Mai încolo? Încolo, încolo. Da? Nu prea trec mașini pe aici. O să mă ia nimeni. Corcova? Corcova. Domnul Sergiu! Domnul Ale, așa ne-a fost vorba. Eu am zis că fac puțină mișcare și am luat-o pe jos, dar am obosit. Eu ți-am zis că pot să vin eu să te... Păi da, dar am zis să nu te încurc, am zis poate ai, nu știu. Doamne. Ce mai faci? Salut! Bine, ce să mă bucur. Băi, dar tu știi cât... Eu eram speriat, zic, măi, ce s-o fi întâmplat? Da, era așa, tipic, eram... ce se întâmplă? Da, bă, că... Mamă, și... Avea aici destinația trecută. Era tot, dar vezi că problema e că nu trece nicio mașină, n-a vrut să mă ia nimeni. Așa, ăsta îi arată destul de drăguț, dar oricum mai bine că am așteptat că uite, călătoresc în stil acum. Așa este. Dă și ceva de mâncare, și mâncare, poate? Da, da, nu ne lasă, nu ne lasă, da, da. Ne dă un vinuț? Păi închipuiesc, au așa, au Sauvignon Blanc, au Chardonnay, au Viognier mai nou, au Muscatul Tonel, au Pinot Noir, au Merlot, au Cabernet Sauvignon. Dar stai să fac loc! Și ra, și fetească neagră. Și cine? Da. Și ra? Și, da, da, da. Ale Vlad, de pușile Calco, mă, Calco! Calco! Metre am ajuns la păi, ce Corcova. Bine că am ajuns. Oi, Corcova, ce Corcova, mergi. Roa e și Dâmbovicianu. Să știi că nu e Șerban. Cum nu e? Nu e că nu e aici, dar ne așteaptă în vie. Dar am o soluție. Am o soluție în dreapta ta. Bine, domnule. Opa, uite, și-a pus ochelari, dar ce credeai? Că nu am și eu, bam! Măi, asta are... e pe viteză, pe... A? Stai, stai! Întrecere! Întrecere? Stai, da. 3, 2, 2 1, stat! Iau așa, iau. A. Eu uite. Așa, nu merge un tandem. Dar mai avem mult? Mai avem puțin și ajungem. Așa zici de jumătate. Aici în stânga avem niște fetească neagră. Așa. Așa. Să nu-i trimit. Și în dreapta e și raul lor. Hai că ne-am apropiat. De unde? Bine. O iau după tine? Da, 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 pe aici e bine. Hai pe ei. Ho!
Primo! Salut! Salut! Bine ai venit! Cine ești? Șerban! Șerban? El e Sergiu. Pit stop! Pit stop! Gata, lasă-le să facă nani. Greu la, da. Da, da. Bicicleta. Ne așteaptă Șerbancică. Șerban? Da, el e Șerban. Șerban, ți-l prezint pe amicul meu... Bond. Alex Bogdan. No, sir. Bond. James. Șerban Dâmbovicianu. Șerban, how? Șerban, what's the name? Dâmbovicianu. Dâmbovicianu. I want to serve you, Șerban. Please, Sergio. Thank you. Thank you. Here, thank okay. You. Thank you. You want everything, totul bine pentru voi. Totul Sergio. Bine, mulțumim. E pofta de a vinut, Sergio, se pofta de a pizza. Ce nu știe Alex că trebuie să vorbim franceză aici, pentru că... Excusez-moi, monsieur, parce que... Unde suntem noi aici, de fapt? Într-adevăr, suntem o firmă franco-română și suntem mai prieteni cu limba franceză. Excusez-moi, Șerban, bun, știm că suntem la Corcova, da. Că de fapt am pus și noi pe aplicație să vedem unde ajungem. Și am promis lui Alex că o să ajungem într-un loc unde încă via mai e verzuie, așa, pe vie. Locuri, via încă da. Mai e vie. Și am ajuns la tine. Bine ați venit și mă bucur că ați venit la noi. Tot e al vostru? Adică tot, da, tot da, ce da, vedem? Da. Tot da. Se poate după să iau și eu? Să... Un pic de vie sau... O bucată, o parceluță așa. Bine. Priveliștea da. Oricum e superbă. Da, da. Este, voi stați în proprietate aici, deci practic Șerban Dâmbovicianu și cu domnul Roa, care este francez, partea exact, franceză. Exact, da, partenerul nu? Meu, da, Michel partea Roa. Partea franceză. Da. Eu da, Monsieur Roa? Roa. Nu, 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 se lepa? Nu, vine se lepa nu, nu se vede pe... e în Provence, uite. A, e, pro, e, e dita, e, da, dar e legătura directă vizuală cu Provence. Da, o simt? Da, asta este platoul Corcova. Noi avem 70 de hectare, dintre care aproximativ jumătate sunt pe dealul acesta. Și cealaltă jumătate pe dealul Jirov, care este la câțiva kilometri de aici, dealul următor. Două dealuri? Două dealuri. Două dealuri. Da, domnul le-am meu, am simțit Șerba. Și noi. Dați-mi și mie un deal, o jumătate de deal, să-mi fac o alergare. Deci cum ar suna asta? Roa, Dâmbovicianu și Bogdan. Dar trebuie să trei dealuri. Es, nu, Roa, Dâmbovicianu, Bogdan, Nedelea. Mi-a dat și mie un deal. Vroiam să spun că mai avem un deal care nu-i plantat încă, dar al patrulea încă nu e. Te rog frumos, poți să promiți acum, între, dacă vrei între ghilimele, poți să faci o promisiune sinceră, că în câțiva ani scoți soiul Nedelea Bogdan. Bogdan Nedelea. O să încercăm, dar nu cred că pot promite că nu-i vocația noastră de a face soiuri. Hai, de... Mă, uite-te la de... noi, dacă da. Noi nu suntem de soi. Las că ne faci un vin mai bine. Alex, sigur nu o să iasă un soi cu numele noastre, pentru că e destul de complicat, ampelografie, știință, cercetări, dar cred că un private label, sau cum îi spuneți voi francezii, așa, pește la Corcova. Asta este fezabil. Da, pe, da, da, așa, poate să ne facă o etichetă în ediție limită, măcar două sticle, una pe și una. O, aș, da, una, responsabil. Responsabil, responsabil domnul Sergiu. Dar e Corcova, nu? Corcova, Corcova da. Nu e Corcova Vesela. Corcova e vesel întotdeauna, dar e Corcova, într-adevăr. Stai, stai, ia. Stai, iartă-mă că am vorbit peste. Un Sauvignon Blanc. Da. Nouveau. Nu prea, că e de anul trecut. Oui, c'est ça. C'est nouveau? Da, nouveau. Mais 2021? 2021 încă nu e, e în pivniță, o să vedem noi acum unde fermentează, e așezat. Da, da, da. Mulțumesc. E pus mai, mai mult lui. Domnule. Mie mi-a pus cel mai puțin. Ce faci? Ah. Ia, scuze, nu. Ia stai, și acum, da. Zi-mi un pic, fac prost, nu? Ce? Îl țin prost. Nu, e bine. E când bine. Trebuie să-l ții așa? Că nu, trebuie să-l ții de picior. Dar că... cineva mi-a zis că să-l țin așa. Să nu exagerăm, da. Acum depinde, adevăr că paharele trebuie umplute până la diametru ăsta aici, maxim, da? Da, pe undeva. Și dacă avem ceva mai mult în pahar, e clar că se schimbă centrul de echilibru. Și deci trebuie repede stat pe gât. Da, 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 surplusul. Da. Ce fac, îl amestec? Da. Îl las un pic trebuie, să mai trăiască. Da, trebuie să spun Șerban că în sufletul lui, în el, este un mic somelier. Dar nu-l vedem. Da, nu e, nu e, e foarte ascuns. E ascuns. Uite-te la mâna, în șold. Uite. Uite, uite,
Uite, e. Da. Am ratat gurița. Arată. Nici nu mă uit la voi că degetul ăla e perfect. Uite oricum. Asta, un pic deja. Perfect. Dragilor, am fost pe Nisa, dragă. Deci, nu, chestia e că mi-am cumpărat am a 10-a mașină și Șerban, spune-ne câteva cesuri avem aici plantate, adică bine, pe în plantațiile voastre. La soiurile albe sunt Sauvignon Blanc, Chardonnay și Viognier. Și Viognier. Iar soiurile roșii, Cabernet Sauvignon, Merlot, Fetească Neagră, Pinot Noir și Syrah. Asta nu prea știu, Syrah. Ce e diferit Syrah? Syrah este un soi din sudul Franței, din Côte d'Huron. Un soi care nu era foarte popular în România până în solul nostru. Și stă da. Nu se simte un pic, m-ați luat din sudul Franței și m-ați dus în din România, potrivă, nu e supărat? Eu zic că aici în Oltenia și-a găsit o a doua patrie pentru că obținem niște vinuri excelente din Syrah. Da, e mai în gardă chiar... așa, e mai pe bătaie aici, dacă vine cineva să-l culeagă. Băi! Da, nu să știi că da, iar cu oltenii, nu prea trebuie să te pui, că e serioasă treabă. Până la urmă, ce mi-e sudul Franței, sudul României, adică nu e așa mare diferență. Chiar așa, da. Ce an ați început povestea aici? În 2005. În 2005 am preluat... Recent, practic. Da. În 2005? Da. 2005, dar ține cont că avem niște izvoare și scrise și nescrise care amintesc de faptul că pe aici Viles, cam după vremea lui Mihai Viteazu, am găsit scris chiar pe site-ul vostru, avem niște zapise, niște acte oficiale, nu date boierilor care erau în proprietăți aici și specifica clar, Via de Corcova, Via de la Corcova, nu? Da, chiar sunt specificate amplasamentele exacte, Via de la Corcova, Via de la Jirov. Știu că voi aveți niște competiții pe aici și ne-am propus să ne antrenăm. Nu anul viitor, dar celălalt sigur o să luăm campionatul. Dar de ce? Eu și la anul. Da? Da. Eu nu mă simt încă. Încep pregătirea de acum și o să continui. Da, pentru pe alergare, că am făcut atletism, deci zi-mi un pic. Așa, perfect. Noi avem o cursă de alergare cu revitalizare cu vin pe traseu. Sunt 4 puncte de revitalizare cu vin. Pregătește-mă! Așa. Pregătește-mă! Paharul. Unde? Așa, din mers, ia-l. Hai, te-am pupat, baftă! Gata, că nu se face nimeni nimic. Deci îmi place, știi, deja Alex s-a familiarizat. Vezi francezii nu, când e vin, sânge, cu, adică vin cu sticla de vin, o duc ca pe un copil, așa, ca pe un bebe. Italienii sunt mai exuberanți. Aici avem deja Franța. Avem un rosé din... Din 2020, strugurii fiind... Era mai vechi. Nu, rozeul trebuie să fie proaspăt, trebuie să fie... Serios? Da, chiar n-am știut. Da. Îmi dai și mie, iar mi-ai pus puțin. Da, așa e, pentru degustare. Mulțumesc. Din principalele soi roșii de aici, Cabernet, Syrah și Merlot. A avut răsante. Înșanté de cunosc. Să ne corcovim, cum să zicem. Să mergem, da? Hai să mergem. Bun. Bun, haideți! Sunt în slow motion, nu mă băgați. Yes. Ai grijă acolo, ai grijă la furtun. Așa. Alex, am povestit că o să ajungem la un moment dat și în cramă, l-avem pe Edi alături de noi și... Întotdeauna bucuros de oaspeți, mai ales oaspeți care știu foarte bine cu ce să mănâncă vinul. Așa că nu mai explicăm, nu ardem. Lăsați. Asta e beton? Beton. De-aia facem niște vinuri beton. Da. Zi, Alex, de aici expresia că facem vinul beton, da?
Domnilor, ne aflăm în beciuri, nu? În beciurile... În cramă, deci chiar în cramă, da. Beciurile sunt în direcția beciurile aia, este zona de zaurizare. Dar nu ne dă voie să mergem. Nu ne dă, da. Când avem numai voie? Dacă ridicați mânecile până aici, să nu avem accident. Să nu mă murdăresc, sau ce. Da. Eu pot să fac orice, să știi. Le trag și până... moneda care apare și... Fac toate trucurile posibile. Da, zi-ne două cuvinte de locul suntem ăsta, în... că e impresionant. În crama Corcova. Gata, două cuvinte. Mersi. No. Suntem în crama Corcova. Nu opri. Hai să începem cu începutul. În primul rând, o gazdă bună. Râdem, glumim, dar parcă nu pot să vorbesc așa de cursiv și coerent. Ia uite. Avem un Chardonnay. Un Chardonnay, Baric, primești un pahar, mulțumesc. Așa. Ți-a pus mai mult. Mi-a dat două pahare. Cine împarte? Toată lumea pune puțin, nu înțeleg. Ca să poți roti paharul. Au auzit și să apreciezi vinul, ești un aromele. Cum era? Deci, David, se vede, deci uite, suntem în interiorul cramei Corcova, unde se fac toate operațiunile, unde facem practic vinurile. Este o clădire construită în 1910 de o firmă austriacă. 1910? În 1910. Wow. Peste 100 de ani vechime. Deci aici au rezistat în timp toate povești și pe vremea comuniștilor. A fost mult de recondiționat, dar da, pereții au rezistat. Pereții au rezistat. E treabă bună. Prima cramă a ars în 1907, a rămas doar zona respectivă unde intenționăm în viitor să vă depozităm vinurile vechi. Și tot ce se vede aici a fost recondiționat în 2008-2009. Și practic tehnologizat, că bineînțeles, la 1910 n-aveam părțile astea așa da, de... Da, a dus la nivelul modern, de vinificație. Da. Și practic în cuvele astea de beton, Edi, ce avem? Avem fermentare, stocare? Tot, practic, sunt mai multe. Avem acolo cuve de 170 de litri. Da? Și aici de 150. Hectolitri. Și în spate, de 900, zona aia de cupajare, nu se vede decât partea de acces în partea inferioară. Zine două cuvinte de vinul ăsta. Este un Chardonnay. Deci fermentat. A fost. Butoaie, da. Avem nicio problemă. Dar a stat în butoaie? Îl simt și eu că a stat în butoaie. Da. 2019, rezerv. Aha. E un pic mai vechi. Fermentat în butoaie de stejar de 400 de litri. Deci pleacă din fermentare. Da, direct fermentat în butoaie de stejar. Și maturat în baricuri de 225 de litri timp de 7 luni. Hai să facem sincron. Ia. Da. Năsucul. Am eu oare cu două rotați mai mult decât... Mi-a spus mie un coleg de-al tău. Două rotați mai mult pe secundă. Uite-te. Și prieten bun cu Edi. Spunea că medicul recomandă 30 de minute mișcare pe zi și eu fac mișcarea asta. Băi, dar stai, eu de ce nu pot mai să vă învârt așa? Uite ce uite aici, așa se învață cel mai ușor. Cerculeț. Dar vă rog, nu uzați butoi. Nu. Uite, miese. Mă, e centrifugă. După cum se vede, avem un Chardonnay și aici am Pinot Noir. Ia să vedem. Da? Ofer și Pinot Noir-ul. Sunt... așa că la origine îmbuteliate în sticle tip burgundii. Da, uite, asta e frumos, că suntem în Mehedinți și totuși bem așa franțuzește. Dacă stăm să ne gândim la burgundia. Nu e rău, e bine, e chiar bine. Să vii cu surile reprezentative ale burgundiei, uite, Chardonnay și Pinot Noir, să le etaleze aici și să le etaleze de bine. Pentru că, vezi, e un foarte bun echilibru în gust, cât de bine s-a integrat lemnul, nu-l simți agresiv. Partea asta, să zic eu, pe vărul și francezul. Asta se simte în pahar. Liberté, care egalité, fraternité. Nu e BUV pe acolo? Ba da, și BUV. Românul cu francezul care și-au dat mâna și vițele de vii, uite așa au făcut. Și iese minunăția asta, presupun că e a meu pentru că am cel mai puțin, nu? Ia uite ce nebun e. Oh! Da. Primul nas. Ușor, primul nas. Lejer, suav, ce complex. Vorbești de mine sau de vin? Hai că-l iau. Ia. Uite că nu mă grăbesc cu el. Dar voi tot îl mirosiți? Sau?
Deci ce e frumos la Pinot Noir, are transparența, e practic nu este un vin intens. Da, am văzut că la curs. Da, dar are o transparență frumoasă. Nu este opac, opacitate scăzută. Mm-hmm. Și e foarte light. Da, intenția este așa, să facem vinurile ca la origine. Toate soiurile de vinuri cunoscute, practic, sunt cunoscute pentru că cineva le-a făcut foarte bine la un moment dat. Și orice vinificator care a preluat butaș sau a încercat în altă zonă viticulă să facă vin din acel soi, practic vrea să-l facă ca la origine. Uh-huh. Atitudinea sau starea persoanei atunci când face vinul poate să influențeze calitatea vinului? Da, angajații noștri au fost primiși la un curs de dans pentru că veselia se... Nu? Am încercat. E bună. Starea de bucurie se transmite. Adevăr, doar de bucurie și de dacă fericire. Dacă vii și faci un vin și ești trist, îți dai seama, poate să transmite. Dacă ești fericit, ești bucuros, este chestia asta, ca minunată. Adevărul că la Chardonnay și la Pinot Noir, în lumea asta e la ce să te raportești, mai ales dacă te gândești la Bourgogne. Dar uite că ați reușit și voi să vă apropiați clar de etaloanele respective, fără să avem teroarul, e clar diferit, lucrurile sunt altfel aici. Nu o să vorbim de Premier Cru, Grand Cru, dar o să... Ce, nu. Da. Dacă este să ne raportăm, da, Grand Cru sunt la 300 de metri altitudine și dealurile noastre, cele două vii, pe dealul din Corcova și dealul din Jirov, sunt la 300 sunt de metri la 300 altitudine. De metri. Deci da, avem și avem această, niște... această vie în conjur. Înconjurată de pădure, adică din punctul ăsta de vedere, avem condiții. Acum, niciodată nu să putem imita unul la unul. E momentul așa. M-a sunat cineva și trebuie să mă duc. Da. Îmi pare rău că nu poți să ajungi, noi mergem acum să degustăm vinurile. Alte cele mai... Alte vinuri? O să rezerva și avem și mai sus. Da, o să vin. În direcția asta. Alex pe aici. Alex! Da, scuze! Alex! Da, sunt aici, eram la maturat. Băi, ești extraordinar, Alex! Eram la maturat, scuze! Doamne, Alex! Dă-mi bine, să ies! Așa, te rog! Așa! Gata! Așa! Lasă că le punem mai încolo! Hai, mergem! Te-ai maturat? M-am maturat un pic! Ai... Mai trebuia să stau un pic, trebuia să mă mai lași. Te rog, să mergi. Hai, merge, încolo. Wow! În sala baricurilor trebuie să recunosc că e un privilegiu să ne aflăm aici și din câte am auzit eu pe surse, așa avem și vinurile alea premium, nu? Da. Păi să... Alex! Da. Alex! Nu, avem aici. Avem, Să-mi iau pentru... Nu, acasă. Ne dă buteliat, să vedem. Da, e șerban, dar am stat un pic acolo și... Nu, lași. Ce cu eu sunt ieșirea. Da. Șerban, care e povestea vinilor aici? Aici avem vinurile care au stat în aceste butaie din stejar. Unele un an, altele doi, trei, de pildă Corcova Magna, care este unul din cele mai bune vinuri pe care le facem noi, a stat 2 ani în butoaie de stejar și apoi a fost învechit în sticlă. Și avem aici, văd, Cabernet, Sauvignon, Merlot și Syrah. Sunt principalele soie roșii de la noi. 2013, da. Aici e combinație frumoasă, domnule. Observe, Alex, că și sticla, zici că e plină, dar e goală. A rămas șocat că aceste două sticle au aceeași cantitate. Da. Și au aceeași cantitate, nu? Exact. Și am zis, domnule, mi-au dat asta că e mai mult. Și când m-am întors, uite, tot, nici măcar un litru. Sticla are rostul ei, că creează o anumită protecție, sticla groasă, dar nu protecție să nu se spargă, vorbim de radiațiile UV și așa mai departe. Deci un vin, da, aici avem un vin ceva mai vechi, în 2013, și are nevoie și atunci trebuie protecție. Să-l protejezi. Exact, da. Tot din gama rezerva, ca și Chardonnay-ul și Pinot Noir-ul, că le-am degustat anterior,
Avem aici cuve boem. Cuve boem? Referitor la boem, cred că Șerban e mai în măsură să vă spună. Da? Ia să vedem cum e tine inspirația. Boemia acestui boem. Boem, numele vine de la viața și stilul de viață, de fapt, al prințului Anton Bibescu. Vinurile de aici ajungeau la Paris. Anton Bibescu locuia pe Quai Bourbon în Île Saint-Louis, în Paris, și o parte din producție mergea acolo. E, unde era o mergea viață? Mergea până de... cât făcea oare cu vinul până la Paris? Nu sunt sigur că ajungeau mai lent decât astăzi. Circula pe vremea aceea Orient Expressul, da, avea oprire la Strehaia. Cred că era viteza mai mare decât a CFR-ului nostru de azi. Pe vremea romanilor drumurile erau mai bune, așa că vorba aia pe timpul prințului Bibescu, dar el își aducea și prietenii aici, nu? Unul din mari poeți ai Franței, știu că a fost prin... Asta e mai puțin pentru el. Băi, nu se poate. Abia mi-ai pus din boemul ăsta. Mulțumesc. El era într-adevăr prieten cu mulți artiști, scriitori, poeți ai vremurilor. A fost foarte bun prieten cu Marcel Proust, însă Marcel nu a reușit să-l viziteze din cauza bolii lui. Nu a ajuns. Și-a planificat chiar călătoria în cele mai mici detalii. Vroia să vină cu acest tren Orient Express până la Strehaia, de aici să fie condus până la... Cum să-l vezi pe Marcel Proust care coboară la Strehaia? Spre cramă? Spre... În schimb, Mihail Sebastian chiar a scris o piesă de teatru, Steaua fără nume, e scrisă aici, în întregime, la Conacul din Corcova. Vezi unde vine inspirația? Și gara aceea, da? Este de fapt gara din Strehaia. O recunoști fiecare încăpere exact cum e descrisă în mă scuzați, Alex, cred că te-ai simțit mai inspirat dacă te-am închid în sala Barico vreo două zile. Da, să mă las un pic la fermentat. E bine ce am zis? Macerare fermentare, da. Și de la Șerban și de la Edi, ei au fost printre primii care nu doar că au încercat, au și reușit, vorbim de ani în urmă, să atingă oarecum o țintă dorită de toți producătorii de vin, și anume zona asta de educație a tinerilor. Știi, când suntem tineri, cum sunteți voi, adică avem tendința normală, experimentăm. Mulțumesc! Să nu vă trebuie paharul! Da. Și vezi, au știut să-și comunice atât de bine produsul încât ei nu mă aud, știu că îi laud, dar este o realitate, practic. Vinurile lor chiar au fost îndrăgite de bun, și nu vorbim doar de roze aici. Și roșiile au avut așa o mare, au creat o mare revelație în rândul tinerilor și bineînțeles că au născut multe curiozități. Asta a fost bine pentru piață și un foarte bun semnal despre calitatea vinului românesc pe care au știut să o împingă, să o perpetueze, să o aducă unde trebuie. Oricare ar fi preferințele tale în materie de vinuri, sigur le găsești pe EMAG la un preț avantajos. În plus, le primești rapid acasă sau la EasyBox. Caută-le și alege ce îți place. Auzi, vă știți când de acolo, de ce plâng paharele? De cantorul celălalt, adică eu mi-am făcut treaba. Stai puțin, voi vreți să-l degustați și pe ăsta? Da. Mi-am zis că stai pentru, nu știu. Cum ai încă pentru, nu știu. Hai, bine. Hai, doamne, iartă-mă, uite, sunt aici. Mai dens să stau un pic. Am văd bine? Da, și e anul. Posibil să fie mai... Da, deja e un cunoscător, adică da, din priviri citește vinul. Citești la guriță, ce are? Da, este timid și practic serviciul ăsta din decantor este destul de complicat, uite, știi? Cum se dă? Mai întâi așa, de la... Condesc, de mână, mână. Se bate, mai acolo. De obicei, doamnele, deci mulțumesc. Poftim. Uite, mulțumesc. E special pentru tine, da? Uite, ți-am pus cel mai mult. Păi așa, domnule, da. Hai, hai să-mi iau un refresh. Deci s-a făcut dreptate, mulțumesc, Sergiu. Asta nu se degustă pur și simplu. Analiza senzorială este diferită. Deci plecăm de la ochi, de la nas, bineînțeles, angel la gust. Ăsta fiind un vin așa ceva mai rar, cam așa. Ce faci? Iude. Gata. Nu. Ai mirosul baricurilor, tot ce ne înconjoară aici, și ai mirosul care iese și din el. Dar foarte important la un vin de calibru acesta este să simți și partea de vinozitate. Un vin n-ar fi vin dacă n-ar avea vinozitate. Și el miroase a vin, după aia vine vanilina respectivă. Deci ai
trește încă strugurile în el, bineînțeles metamorfozat în altă formă. Da, țipă ajutor. Da. Da. Păi nu că am, hai să, că nu ne aud, am vorbit, am văzut stivuitorul în față și am vorbit mergem, eu și Matthew. Adică te pricep dacă da, este da, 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 mergem pe aici pe lângă. Două secunde, scuze. Da. Mergem pe aici pe lângă, facem niște butoaie, închiriez eu o trașcaletă de aia să punem în spate și stai în București? Da, și avem, traseul e așa. Corcova, Strehaia, mergem ușor, da, ușor. Da, da, da. Și după cum spunea vestitul academician Grigore Moisil, pentru că am înțeles ce vrea să-mi spună, atunci când bei un pahar de vin, devii alt om și acel alt om are nevoie de un pahar de vin, Alex, noul om, are nevoie de un alt pahar cu vin. Domnilor, felicitări pentru vinul ăsta, chiar e mamă, blană.